dar ceasul e introfuncțional și Andrei ține foarte mult la el. Cealaltă comoară este părul Cristinei. Dacă împărăteasa Cleopatra ar fi locuit în casa de vis-a-vis, Cristina s-ar fi peptănat zilnic în fața ferestrei pentru a o face pe împărăteasă geloasă. Ei, dacă nu mă va omorî văzându-mă, va hotărâi că arăt ca o puștoaică. Dar ce eram să fac? Nu puteam să nu iau soțului cadou. Doamne, fă așa că eu să nu-i desplac. Nu mă privi așa. Da, e că întâia părul și m-am vândut. Doar nu te suferi. Felicită-mă cu ocazia Crăciunului și să ne bucurăm de sărbătoare. Dar știi ce cadou ți-am pregătit? Tu te-ai fezat? Da, dar tu mă te iubi și așa, da? Nimic nu se măsoară cu dragostea mea pentru tine. Trăgesc păjoalele? Nu mă înțelege greșit. Nici o cofură nu mă obliga să-mi schimb dragostea mea față de tine. Dar deschide pachetul și vei înțelege de ce am fost uimită din moment. Părul meu va crește repede. Dar n-ai văzut cadoul meu. Uite, e un lățișor pentru ceasul tău. Nu-i așa că e minunat? Dă-mi ceasul să vedem cum se privește. Știi? Cred că cadoul noastră va trebui să aștepte puțin. Ceasul am venit, ca să-ți cumpăr cadoul. Prăjește păjoare. Cei care au adus oferta Sfântului din Iesle erau căpătând să știe oameni foarte înțelepți. Și deoarece ei erau înțelepți, darurile lor tot erau înțelepți. Iar noi v-am prezentat o simplă istorioară despre doi copii naivi, dintr-o care închiriată, care au sacrificat unul pentru celălalt tot ce aveau mai scris. Dar eu cred că dintre toți înțelepți, aceștia doi erau cei mai înțelepți. Dintre cei care oferă și primesc darul, cu adevărat înțelepți, sunt doar cei asemenea lor. Cât de puțin le trebuie fericire. Lasă-mă să ghicesc. Tu tot ești spiritul Crăciunului. Da, eu sunt spiritul Crăciunului din viitor. Aștept cu nerăbdare ce vei arăta. Cu nerăbdare? Bine, privește. Da, aceasta e casa noastră. Da, corect, e mamă, da. Dar ei s-au schimbat. Și acestea, nu cumva sunt surorile mele. Cât de mari sunt ele. Ți-am promis doar că îți voi arăta viitorul. Dar unde sunt eu? Acum, când colinele toate născute sub zăpezi, aduc cu ele mireasma de Iisus născut în Iesle. Simțim și noi căpătare, atmosferă de sărbătoare ce se apropie. Deschideți ușa și lăsați spiritul Crăciunului să vă intre în casă. Deschideți inima și lăsați bucuria și împlinirea să vă intre în suflet. Deschideți larg brațele și îmbrățișarea voastră caldă, vorba bună și gândul curat, să vă fie cel mai de preț cadou pentru cei dragi, iar iubirea, înțelepciunea, încrederea și generozitatea să vă călăuzească pașii cu nouă. Dar unde sunt eu? Tu ești la casa ta și să lucrezi ca de obicei. Mine și nu m-au chemat. Nu, atâția ani tu ai refuzat cu răceala invitația lor, încât până la urmă ei au încetat să te mai invite. De sărbători, tu rămâi singur. Nimeni nu te sună, nu te felicită. Ai vrea, poate, să te bucuri de sărbătoare, dar ai uitat tu. Ai vrea să fii alături de cei dragi, însă nu îndrăznești să rogi. Dar eu nu vreau să fiu așa. Totul depinde de tine. Ca să nu se întâmple așa în viitor, trebuie să-ți schimbi prezentul. Spirit de Crăciun, natura ta ne îndeamnă să fim compătimitori. Eu promit, mă voi schimba. Voi păstra aceasta în inima mea.
Într-o lume ipocrită, unde banul este rege, toți se plâng de-a lor ispită, cerul nu-i mai înțelege. În aer, în strălucire, să învățăm mai bun să fim, căci suprema împlinire e credința ce-o trăim. Ce-a fost asta? În vis? Dar cât de rea? E ajung de Crăciun. M-a rugat să o ajut. Prietenii mă așteaptă să mergem la ordinat. Dar câte ori? Am timp. Mai întâi să repet lecția pe care am sfârșit-o.
te rog. E vremea colinei, vremea bucuriei, când lumina nașterii Mântuitorului cuprinde sufletele și le înnobilează. Fie ca magia sărbătorilor de iarnă, cu zborul de cântece și clopoței, să aducă fericire, sănătate și bunăstare în pământul nostru. Lăsați sufletul să vibreze în armonie, pace și iubire. Norocul să vă urmeze oriunde. Bucuria vine din lucruri mărunte. Liniștea vine din suflet. Căldura sărbătorilor de iarnă vine din inimile noastre. În speranța unui an mai bun, vă dorim sănătate, un strop de încredere și multă fericire. Iubirea, bucuria, înțelepciunea și generozitatea să vă fie călăuze în 2009. Iar acum vă propunem o rețetă pentru un an bun. Se iau 12 luni și se împarte fiecare în 28-31 de zile, asta ca proviziile să ajungă pentru un an întreg. Apoi, fiecare zi se prepară separat. O parte mâncă, o parte scanțilă și umor. Peste preparatul gata obținut se adaugă o picătură de speranță, multă poftă de viață și se împodobește cu un buchet de fericire. Se servește zilnic la o ceașcă de cafea, înfiorând cu încredere inepuizabilă în Dumnezeu. Decor în aur, nămeți și cer, colind la geam, colind din cer, an după an, veac după veac, sărbătorile de iarnă care cuprind întreg pământul cu vraja și frumusețea lor, reamintesc omenirii despre dragostea Creatorului pentru toți copiii săi. Fie ca în aceste zile magice de sărbătoare, toate visele pe care le vă uriți să vi se împlinească, iar drumul străbătut pentru realizarea lor să vă aducă bucurie în inimă, iar în case, fericire și belșug. Sărbătoarea Crăciunului bate din nou la ușile noastre, amintindu-ne că în urmă cu 2000 și ceva de ani, Fiul Domnului se năștea. Astăzi, puțină lume se mai asociază Crăciunul cu aceste evenimente. Pentru mulți dintre noi, această sărbătoare nu înseamnă nimic altceva decât a fuga alertă după cadouri, cumpărături și multe alte lucruri de acest gen, uitând de fapt ce înseamnă cu adevărat Crăciun. Crăciunul nu înseamnă un moș în roșu ce împarte cadouri în întreaga lume. Crăciunul nu înseamnă brazi și luminițe. Crăciunul nu înseamnă mâncare și băutură cât cuprinde. În această zi ar trebui să reflectăm mult mai mult la noi înșine și să ne dăm seama dacă Fiul Domnului s-a născut și pentru noi. De fapt, El s-a născut pentru noi toți, doar că puțin mai realizează acest lucru. Haideți ca în acest Crăciun să ne gândim la acel copilaș care s-a născut pe lume pentru noi, pentru ca noi să avem o relație mult mai bună cu Dumnezeu. Crăciun fericit!